ISEC is the international platform for young people to discover and develop their potential to make a positive impact on society. What that essentially means is that we provide students, young people from across the world an opportunity to walk into ISEC, discover what their potential is, and through various experiences in the platform that ISEC is, they're able to develop their potential and go out and make a difference to the world.
join Isaac in Romania and have a great time. Please join Isaac in Romania. Isaac Romania rocks. You can learn to learn. Okay, stop. Join Isaac in Romania. Salut Isaac in Romania. Join Isaac. And Isaac Romania rocks. Join Isaac in Romania. It's perfect. Bye. Salut! Numele meu este Găvita și sunt președinte AIESEC Internațional. Vreau să vă felicit pentru decizia de a fi în sală acum și de a vedea acest filmuleț ca și tinerii în România. Sunt foarte mândră să fiu româncă și sunt foarte mândră să fi decis să fac parte din AIESEC. Pentru că AIESEC mi-a oferit o experiență unică, practică, plină de intensitate, plină de experiențe în care am cunoscut probabil oameni din peste 100 de țări din jurul lumii și nu numai pentru că i-am cunoscut, ci am muncit împreună și am reușit să creăm oportunități pentru mult mai mulți tineri să poată să trăiască această experiență. Salut, AIESEC România! Mă numesc Marina, sunt din AIESEC București. Am fost în AIESEC București până acum 2 ani. Acum sunt în Paris ca și Global Coordinator pentru parteneriatul între AIESEC și Alcatel-Lucent. Vă doresc tuturor să ajungeți să trăiți o asemenea experiență. Vă pup tare, tare, tare! ISEC for me has been the most amazing experience I've ever had in my life. It's where I met people that I never forget, where I'm really developed myself. For me, there was no way that I could have got the experience I got in the past 6 years in a corporate environment. And then there's also the personal kind of growth side in terms of learning a lot about myself, about my strengths, about my weaknesses, about what values I have and what I want to do for and in the world, what I enjoy most, what type of work gives me a sense of meaning and passion. Because of AIESEC, I have worked on projects as huge as the global system, and as well as I have been facilitating and as well as visiting more than 20 countries. I have got friends all over the world. I have got a huge amount of practical and professional experience, and I thank AIESEC for developing those leadership skills in me, which enable me today to be ready to enter in the corporate world and make my impact that society needs. I wish that you take this opportunity and you look to that possibility that could shape your life, your future, and this world. Good luck.